dragilor, eu sunt Luna Dragonița și vă voi arăta, astăzi facem un nou episod cu căluți. Și acesta este un episod dintr-o întreagă apocală, pentru că vom face un sezon, iar acesta e primul episod din acest sezon. Și începem imediat. Bun, am uitat să vă spun. Vom începe în fiecare episod cu prezentare. Începe prezentarea Miraculos Prințesă. Îi se spune Miraculos, este un cal de munte cu părul crem, iar sus puțin negru și este alb și negru. Este fată și este adolescentă. El este Louis, adică el este spicat. Spicat este armăsar, adolescent maro și este băiat. Ea este Spirit, este fată, este mică, vreo 8-9 luni și da. Ea este fată și o cheamă Furtună și dar o cheamă Furtună Noapte, dar câteodată veți auzi în videoclipuri că îi se spune Furtună, iar alteori veți auzi în videoclipuri că îi se spune Noapte. Începem. Mai avem de prezentat pe niște personaje, dar în episoadele viitoare, adică în episoadele noi. Începem episodul acum. Am să-mi sun prietenii pentru că sunt foarte plictisită. Dar mai întâi trebuie să merg să-mi cumpăr un telefon. Mă duc la magazin să-mi cumpăr un telefon. Încolo e magazinul de haine. Bun, gata, mi-am luat un telefon. Telefonul meu este chiar aici. Uitați-l. Bun, acesta este telefonul meu. Îmi sunt prietenii. Bup. Alo, noapte, ce faci, fată? Uite, vrei să ne întâlnim în oraș? Că nu am cu cine să mă întâlnesc. Și cred că o să-l sun și pe... cred că o să-l sun și pe... Cred că o să-l sun și pe Sly. Da, știu că nu așa îl cheamă, dar așa, ăsta e primul lui nume. Bine, pa! Bine, o să vină imediat. Hai să-l sun și pe Sly. Alo, Sly? Alo, do. Ce faci? Uite, te-am sunat să te întreb. Vrei să ne întâlnim în oraș? Că n-am cu cine să merg și am vorbit și cu Noapte, vine și ea. Bine, vin, n-am treabă. Bine, pa. Bun, acum trebuie decât să aștept. Până aștept să vină. Uite, îmi pun asta aici. Am să mă duc, adică nu, am să mă întind aici. Bună, am ajuns. Bună, în sfârșit. Da, a durat ceva, îmi cer scuze. Nu-i nimic, ai ajuns până la urmă. Da. Bun, haideți să-l așteptăm și pe Sly, după care să mergem în oraș. Da, sunt complet de acord. Dar ce să facem până vine el? Nu știu, habar n-am. Să ne întindem? Da. Haide, întinde-te și tu lângă mine. Ok. După 2 ore și jumate. Fetelor, am ajuns în sfârșit. Sunteți bine? În sfârșit ai ajuns. Am așteptat foarte mult. Te-am așteptat foarte mult. Miraculos. Aoleu. Miraculos, ai adormit. A venit Sly. Da, Sandra, sfântrează. Bună, Sly.
Bună, miraculos. Bun, știți că mai avem o prietenă. Da, dar e la spital. Mergem la ea să o vizităm azi. Da, nu prea știu ce să zic. Nu prea am chef. Nu prea vreau să-mi amintesc iar de ce a pățit asta. Dar nu e din cauza ta. Bă, da, e complet din cauza mea. Dacă nu i-aș fi dat drumul dacă nu i-aș fi dat drumul și aș fi ținut-o mai bine când am fi fost atunci în călătoria aia, nu s-ar fi mai întâmplat asta. Da, îmi pare rău, dar nu poți să ții socoteală și să te deranjeze asta pentru totdeauna. O să mă deranjeze dacă nu se va face bine. Dragilor, trebuie să știți că nu ați ratat nicio parte. Asta chiar e prima parte, doar că această poveste este făcută, este realizată înainte să filmăm și s-a întâmplat ceva cu acest ponei, așa că este la spital. Nu ați pierdut nicio parte, dar vom face în curând și o mică realizare ca să vedeți ce s-a întâmplat cu poneiul respectiv, adică prietenul lor, care și de ce e la spital. Începem acum. Bine, hai să mergem să vizităm. În regulă. Ce mică e pătura asta de mine. Maria, ești bine? Ești trează? Doctorii ne-au spus că dormi. Da, m-am trezit. Am fost în comă. Bună, Maria. Bună noapte. Bună, Maria. Bună, Jumbo. Cum te mai simți? Ți-au reparat urechea? Nu, uite, încă fără ea. Și așa nu auzeam prea bine cu urechea. Acum auzi mai bine? Un pic, pentru că totuși am o ureche. Măcar o ai pe aia cu care auzeai foarte bine. Da. Îmi pare rău, copii, dar trebuie să eliberați sala. Trebuie să venim să-i facem o mică operație. Așa de repede. Pa, Maria. Și nu mă voi ierta. Faptul că te-am lăsat acolo în smoală, dar m-am speriat și mi-ai scăpat. Îmi pare foarte rău. Nu-i nimic, te-am iertat. Haideți, prieteni. Pa, Maria, să te faci bine. Bine, Luna. Bine, noapte. Voi încerca. Pa, iubito. Pa, iubitul meu. Să încerc să te faci bine. Bine. Dragilor, știu că a durat foarte puțin, dar este timpul să vă luați la revedere, deoarece a fost doar o mică parte, să vedem dacă vă plac caii, prezentările și restul. Dacă vreți să vedeți continuarea, aș aprecia foarte, foarte, foarte mult un subscribe și un like dacă vreți să vedeți continuarea. Pa, pa! Ne vedem la următorul episod, desigur, doar dacă doriți. Pa!